Salutare tuturor! Aceasta este pagina mea de YouTube, John Jos Plays 25, și astăzi o să ne jucăm cu Error Guy 45 și cu 25 Guy Piggy. Să începem! Salut! Ok, vedeți că o să dau skip time-ul. Bine. Uitați-vă, uitați și la canalul meu, Error 45. Să dați subscribe și like la amândouă canale. Să punem pe Punem bot. bot. Vreți bot? Da, bot. Da. Nu uitați să dați like și subscribe. Da. Am venit cu mașina de poliție din Germania. Gata, așa cum începem. 3, 2, 1 Da. și... Speedrun. Eu mă duc în baie să văd dacă e ceva. Duceți-vă voi pe acolo. Cheia mov. Alatorara. Am găsit cheia verde. I-am găsit. Atunci hai. Hai la Ce, cheia mă? verde. Ai ce? Să bag. Hai. Am găsit cheia roșie. Oh. Cine ia mecanismul? Ăla roșu. Dați-l. Dați eu. Vedeți că vine pe undeva. Dar nu a devenit sus, că vrea să deschidă. Bine, mă uit aici. Deși e Nimic. prea departe, ok. Departe. Ce îi? Am găsit plank-ul. Ok, pune-l. Am găsit cheia turcoaz. Nu putem să mergem acum pe plank. Vedeți, că nu-i sus. E la etajul 1. Acum coboră pe voi. Să găsiți cheia de mașină. Cred că e în basement. Și acum urcă la mine sus. Am găsit, da. Ce? Cheia de mașină? Eu am cheia mov. Și ciocanul. Și ciocanul e camera cu mecanisme. Dar unde e Piggy? Aici. Acolo, afară. Acum vine dar jos nu în camera Piggy. în camera în care trebuie să le pui. Vine Piggy. Nu, unde e cheia? Ai luat-o tu? Eu am cheia mov. Da, e Cheia în eu mâna mea. ciocanul. Unde e Piggy? Hai și sus, că ne trebuie. Bine. Vine. Ați dat? Ok, hai. Ok, asta? Ciocanul, bro, ia ciocanul tu. Ba, ai dat acolo jos. La Eu ușă. Nu. Ba da, ai dat-o. Da, hai în basement. A demeniți. Nu-l da aici, nu aici, demeniți-l. Ok. Dar oricum vine la noi acum. Nu. Că nu știam unde îi. Eu vine jos în basement. Cobor Vă jos. dau stick. Stai. Că am eliminat-o eu. Stai că am key code-ul. Ștefan, unde ești? Îs în bucătărie. Stefan plecă de acolo. Ok. Se întoarce. John plays Nocivanu. Vine după mine. John Polk. John Piggy. Dar nu mai vine, s-a blocat acolo. Ba nu. John Polk plays. Vine jos. Da, e ciocanul. Vine aici jos. Ei, Ba nu. iau mecanismul verde. Stai. Că am mai deminit-o. John, ai luat mecanismul albastru? Dar nu știu unde-i. Dar cheamă John Nocivanu sau tu le-am popa un 2 3X?
John. Vin gear, mă, să pun gear-ul. Pap. Sper să fie asta, tot. Ce mai trebuie, mă? Ai spus roșu. Aia roșie. Dar unde e aia roșie? Ah, ok. Nu. Da, unde e aia roșie? Nu știu. Cred că e sus. Ok, hai. Hai, Nocivanu slash porc. Slash porc, John. Bine. Stai, nu știu. Nu cred că nu. Dă că iau ciocanul. Așa. Hai. Tableta. Că vine aici. Stai, Nocivanu. Tableta unde? Ce înseamnă aia? Eu am Ați cheia. dat jos, ai jos n-ați dat. Unde-i pistolatul? Da, eu am cheia mov. Mă o să iau cheia mov. Bun. Ok, nu nimica. Aici nu nimic. Bro, ne mai trebuie green Cred că e gear-ul. sus în cealaltă cameră. Cred că e sus în cealaltă cameră, nu în... Da, nu în am aia. văzut acolo. Eu am cheia mov. Ba nu n-am luat-o. Deci în nu aia mai în trebuie care- ciocanul. E sus în Mă, ce faci, mă? E sus în cealaltă cameră, de acolo e Piggy. Unde-i, bă? Uite. Bro! Pe unde vine? E în camera aia. Dacă sunt chestii roșii. Gata, acum luăm cheia albă și scăpăm. Ok, acum, Hai, Olga! acum vin jos. Și hai, John! Hai, John! Unde ești? Gata, s-a deschis. Fontâna, iau cheia albă. Cheia de zăpadă. Cheia de zăpadă, bro. După mine e Piggy. Hai, hai aici. Acum A vin. scăpat. John sau doream pe Pound Play X sau Nocivanu, nu știu cum să zic. Hai. E cu Piggy. Ok, ați scăpat. Bravo. Eu dau skip. Ok, acum ce halte jucăm? Hai, Carnival. Da. Ok. 3, așa. Direct. După asta putem zic carnivalul. După asta putem După avem- gallery. Gallery, hai bă, plant. După aia. Da. Ok. Că e chiar fain. Nu, Olga, mai știi că n-am terminat plantul. Da. Urmăriți în canalul să vedeți. Da. O să-l pun în Nu, descriere. Și nu uitați să dați like și subscribe și la el, Olga. Da. Deja Uite, am cheia găsit, Blue Marine. unde mă duc se în zice cam- cheia silver. Eu mă duc aici. Da, ce e aici? Da. Nimic. Haideți Aici să Foxy. deschideți sau de chestia turcoază. Ah, ok. Și acolo e cheia alb. Cheia Dar, albă. dar nu știu ce e, iblomalin sau turcoaz? Ble, mi-a furat cheia. Nu-i Aha. frumos. Nu-i frumos. Și aici ar trebui să fie ceva. Îi ciocanul. De un? Ba Ce nu, ciocan? e cheia portocalie. Aia la Foxy. Bro, n-am întâlnit-o pe Piggy acum deloc. Eu mă duc la Că la Foxy. Știu. La Nu, ne Foxy. trebuie plan-ul. Unde Nu pleci ne mai tu? trebuie ciocan. Nu ne mai trebuie ciocanul. Nu, dar am găsit cheia portocalie, m-am încurcat. Dar unde e plan-ul? Ține știe. Tu știi. Oh, Eu nu știu. Cred că e în dus. Cred că e în dusul din chapter 1. Am luat cheia albă. bro, de unde? De la Foxy.
Că am găsit da, cheia da. portocalie. Am deschis acolo deja. Ne trebuie cheia și plencul și gata. Și Cine vrea keycode-ul. să stă blindat-o? Eu îl iau, dacă le iau. L-am luat. Eu. Bine, dar ai zis că ai aim. N-ai zis că... Ai zis Da. că ai aim. Ați găsit cheia roșie. Da. Ah, Da, am ok. găsit-o. Dar nu am găsit plencul. E în safe, pistoletul blindat-o și ale și glonte. Ah, ok. Safe. Cheia verde ați găsit-o? Da. Ok. Ble, te-ai mai jucat vreodată ca să iei cheia roșie, trebuie să iei cheia verde. Am găsit gloanțe. Mama, cum am tras. Am plencul. Unde-i pistolul? Am plencul. Cine are pistolul? Eu. Hai că aici sunt gloanțe. Uite aici. Știu. Stai că este... Și mai sunt din ăsta. glonțe unde... Acolo unde trebuie să pui plencul ca să ajungi la platformă. E, da, eu o iau. Dacă iau eu. Ammo-ul ăla. Am cheia de masină. Ok. Trebuie aici. Am găsit cheia aurie. Bani ciocanul. Nu Ciocanul. mai trebuie. Ah. Să ia cineva lențul să-l bage la... lențul e acolo unde e la pistoletul blindat de apă. Ce? Cineva să ia pistolatul ăla. Da, unde e pistol? Doar că zic să iei cheia de mașină sau lenț sau cum mi se zice. Da, unde e cheia de mașină? Aici. Am pistolul. Dacă iau eu. O iau eu. Atunci eu iau pistolul. Am Dar mai chicodul. sunt glonțe în joc. Să-l la pe alea de sus. Care? Ah, Da, nu. le-am luat. Oh, înseamnă că nu mai ies. De aici ne trebuie cheia gol. Ah, da, e folosită. Scăpați. Am scăpat? Da, Gata, am scăpat și eu. Haideți, plant. Acum. da, stai că eu n-am scăpat. Uh, Acum ce? scap. Acum scap. ok. That's keep. Odată Da, o scăpat cu pistoletul blindat-o. Deci o și luat pistolul, bă, gratis. Exact. Dar care dăm? Haideți, plant. Plant. Da? Dar cine merge la verde, cine merge la portocaliu? Eu merg la portocaliu. Eu merg la verde cu John. Bine. John Paul. John Pork / Doreau Popa. Eu merg cu Error Și Guy. Doreau Popa, zice Johnule. John Piggy. John Paul / John Piggy. You are just as stubborn as I was when I tried to save my wife. But this time I will stop you as I should stop myself. I should have stopped myself. Nu, I should have... Ăsta e Mr. Bean. Hai că... Bean. Mister, tu du-te la ușa verde, John. Că nu trebuie să vii. Du-te la ușa verde. Ok. Dar n-am cardul verde. Dar vine după tine. Ioi. Nice. Nu mai trebuie să ne panicăm că vine... Că ne mai... Nu uita, te poate omolă. John. Vine acum după mine. Eu merg Mai. după 25 gai. Amăl. Vreau și acum vin după mine. Georgica, unde ești? Ca să-ți dau acest măl delicios. Ia, da. Acum omoală-i. Ia omoală, Georgica. Stai că și eu am un măr să-i dau. Unde-i? Unde-i? Acolo e unde se conectează toate ușile. Nu, ușile. Din nou i-am dat. E în mijloc. Bro, s-o trezit. Deci nu s-a mai pus mărul ăla. Hai rapid. Acum. Tu ademenii în mijloc, bro. Ademenește-l. Am găsit cheia roșie. Bro! Du-te, bro.
Și am luat cheia lui Marie. Oh, m-a omorât. Ți-am zis eu să nu vii. Ama vine după mine ăsta. Elolga chiar movi la mine, jos unde este chestia verde. Eu ce prost am fost. Dar după Am vreau, venit sus cu secundă. aș vrea să punem galerii ăla. Dar ăla e Ok. chiar printre cele mai grele. Da. Îți trebuie 3 ouă. Bro, John, unde ai lăsat cheia? Eu aici, când am murit, uite-o. Când mori, se le spawnează de unde o luăm. Poate să iau Duracelul. Am pus porțiunea verde. Dacă pot eu să fac eu ceva aici. Mai trebuie încă una. Uite-l pe Oh my! M-a speriat, oh my! amândoi pe tine. Ajutor! Da, ai, Da, porțiunea, Dar am vin făcut după mine, porțiunea. vin după mine, tu stai calm, că vin după mine. Dar am făcut porțiunea, bro. Am... Poți să-mi iei porțiunea. Du-te rapid să iei porțiunea. Bro. Așa. Porțiunea acolo. Păcat că... A, bă, da, putem să te vedem. da, Dar dacă putem. ne dăm Beacon Ghost, nu mai putem să te vedem când pui bomba aia. Dinamita aia, na. Bombă, dinamită, cum vrei. Eu zic că e dinamită, că bombă nu e, că bomba e locundă. Da, tu aici faci ture. Da. Păi de ce? Ca să nu vină Piggy la tine. Bro, dar eu sunt mort. Ești mult? Da, Da. amândoi suntem morți. Dar De ce nu mi-ai zis? Aici. Ți-am zis. Poți Și să- auzit. Poți să mor dacă vrei. Eu n-am auzit. Cum mi-a făcut? De ce nu mi-ai zis că ai murit? Că nu te-am auzit. Eu ți-am zis, na. Ce vreți? Galerii. Galerii, ok. Gallery. Bot. O să vină Mr. Bomba după noi dacă spun la ce mă refer Elol Guy. Uite pe 3 bombastici. 3 bombastici, unul în mașină, 4 bombastici. Unul e Mr. Bombastic. Nu, doar unul este Mr. Bombastic. Ceilalți Da. sunt Da. Mrs. Și 3 Bombastic. Nubi. Nu, doi sunt Mr. Bombastici. Ceilalți doi Am sunt găsit Mrs. cheia Bombastic. roșie. Unde e cheia roșie? Sus. E sus lângă... E Sus. lângă safe-ul. Acum. Sus. Și am găsit cheia turcoaz. Sus, mai sus, văd venuc. Bă, era cheia gold lângă cheia gold. Lângă safe-ul gold. Chiar gold, lângă chiar gold. Și acum mai dau osul. Timbari și unde e angol, domnul. Bravo! Unde Și aici e cheia turcoaz. Uite plencul. Erol Gai, aici e plencul. Ah, ok, să iau plecul. Da. Unde-i turcoazul? A, l-am găsit. Stai. Am Unde găsit- vine Piggy? Unde-i cheia verde? Da, unde să pun plecul, bro? Că am uitat. Hai pe aici. Chia verde plecă-i jos. Ah, gata, pun plecul. Mă o să Dar caut. conte portocaliu. Gata, am pus plecul. Conte portocaliu. Am pus pleculețul, am pus plecul. Eu am găsit cheia mov. Dar mă duc la cheia verde.
Am un nou dintre cele trei ouă. Mai sus în vârteu. Cuculeț. Bro, dar unde-i cheia? Unde-i pistolatul? Eu am găsit cheia mov. Pistolatul. Aici. Oh, m-a prins. Am găsit un os. M-a prins. Dă-i lui Doggy. Mai sus Da, în jos e cheia albă. Albă? Da. Acolo unde era cheia verde, acolo e cheia albă. Dai. Bine, mă. Știi unde e verde? Elol, guy. Da, am deschis eu. Du-te jos. Uite cheia. Uite, că e deschis, uite. Bro, două chei. E- Unul altă. E deschis acolo, uite, în spatele tău. Acolo e cheia albă. Cheia albă egal cheie de masină. No, eu așa am văzut. Notează. Cheia albă egal cheie de masină. Și cheia albă de ieșire? Cine este? Oh my! Cheia silver aia. Cheia de masină. Tu si celălalt. Sos mai sos, de mă. Eu știu unde e cheia mov. Unde cheia portocalie? Știu unde e Am cheia mov. deschis-o deja. A, Am deschis-o deja. Unde e celălalt? Unde e celălalt? Nu știu. Dead. acolo Oh, mai au picat de la etaj. Piggy. Vine, Piggy. pe ce cheia mov. Da, eu am găsit-o. A, da, am uitat. Uite, bro. Mamă, am luat ouă. Nice. Cam un... Ai, doamne. Domn, cam Gata, un... l-am pus ouă. Ce ți-a dat? O cheia albă. De scăpare? Da. Și-am băgat-o acolo, în găurică. Ok, și ce ne mai trebuie? Ciocanul. Atât? Și Da. Și key Da, code-ul, de ce cred. Ăsta are key code. Nu. Ah, ok, deci. Vezi că coboară la tine. Acum urcă la mine. Ne mai trebuie ciocanul pentru... Da, Da. numai ciocanul. Super Rider. Super Ado. Body shoe. mai avem 5 minute. Bine. Super Ado de șau. Timbarici. Dunia. Ni are patru de nici. Say goodbye. După vreți să jucăm o altă hartă. Da. Red Blend. Bine. Da. Ah. Elol, guys, și eu mă gândeam la exact acest este. Îmi place mult, bro. Eu n-am jucat niciodată da, Blend. Îmi place foarte mult, dar muzica cu copyright la final. Am crezut că e cu copyright, dar nu. Vezi că coboară la tine. 25 gai, acum urcă la mine, acum coboară la tine, acum urcă la mine. Okidoki. Uite cheia portocalie. Mr. Bombastic. Dar nu ne trebuie, că cred că cu ușa... cred că ușa portocalie a fost deschisă, da, că eu am deschis-o. Bombastic. Bombastic. Da, vă mai trebuie doar ciocanul.
Haha. Ce hitbox ubicare. Că e. Cred că când te bagi în ea, te moare. Uite ciocanul! Uite ciocanul! Unde-i? Da, bravo. L-am folosit eu odată și am uitat unde l-am pus. Aici, aici. Uite acolo unde mai trebuie. Acolo, aici. Dai! Așa! Yes! Yes! Deci, eu stau scaping acolo. I-ați dat skip? But they, it's nothing we can't handle. Ați dat skip? After all, remember when we made that arrest in the alley way before this? Yeah, but we okay, has dumb skip. Hai la plant. Eu nu dau skip. Listen, you're a good person. Even Vezi că noi in deja am desperate intrat în times. plant. Da. Am intrat în Dar plant. putem da back. Gata, hai. Bro, rares! Așa rara. Insobliciuit. Bilec. Înapoi la lobby. Eu plec. Dar chiar arată ăsta ca o fasole mov. O fasole. Fasole mov. Da. Dar parcă că e Da. cyborg. Pentru că e cyborg. Eu mă duc. Dar chestia e că e enervant, că înainte, în primele zile, Mr. Potato nu era mov, ci culoare normală de cartof. Eu vreau să mă la verde. Da, hai cu mine. Dacă vrei. Hai cu mine. Hai, Înainte era gălbuiul ăla vezi de că cartof. vine aia. Vezi că ești dead. Fugi, Fix. fugi. Da, fix. What? Nu. Nu mă mai lasă să mișc. Dar nu m-a omorât. Mă, Nu te-a omorât. Nu. effort. Doar mă ține un pic. Nu! Nu! Dar ce? Eu nu mă mai lasă să mă mișc. I have a pineapple. I have a pen. Păi da, pentru că Pineapple pistonul ăla te pen. oprește, ca să... Da, dar atunci n-a tras în mine. Pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen. Ding, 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 ding. Eu sunt singur. Uite chiar. Aia, nu știu. Apple pen. Ding, bing, ling. Am găsit măruț. Dă-i. Măruț. I have an apple. I have a pen. Apple pen. I have a pineapple. I have a pen. Ai ciocanul. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen. Ding, ding, ding. Am puținea. I have a super aro de șaun, domnii, de timba. Gata. Am de patru de... Eu nu înțeleg de ce, de fiecare dată când ne jucăm noi doi, mereu avem amândouă puțiunele, când mai avem gen 7 minute ceva. Bro, luam tu. Hai, mă. Mam, nici nu s-a deschis sticla și deja aveam dinamita. Cadum. Gata. Ascult Și cadum. acum. Mamă, uite pe potato cum stă. Am găsit un bitcoin. Eu... încă nu. Bro, potatole. Hai. Mr. Potato. Hai
found. Uite ciocanul ăla. I found a sponge. A, tu bagi acolo. Ok, hai. Ai găsit orice? Da. După ce hartă vrei să punem? Nu știu. I found a big Bitcoin. Mamă, dar nu pot să o iau. Bitcoin, veni mașini. După ce terminați tura asta, mai facem încă 2 ture. A, I have Bitcoin. run. I Nu, have așa, Bitcoin. bine. Că prins? Ciocănel, ciocănel, vese ciocănel. Da-da-da-da, șoilai, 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 vese șoilai, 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 șoilai. Dar să mă prind o pantofă din aia. Poza, am poza. Ai poza? Dă-i-o, dă-i-o, dă-i-o. Dă-i-o rapid. Să nu ajung la el. Dă-i-o. Trec. Așa, bine. Bine, bă. GG, bro. Să dăm skip. You're coming back to me. I'm sorry. I left the hospital with researchers when I thought you were infected. They helped me protect myself, and now I look like this. No matter how much they changed me, nothing could protect me from my mistakes. Ați dat skip. Dar trebuie să mergem într-o cală. Finally, you know we are real. Now tell me, what did you do to my family? They wanted to help me with my research. You took them away from me. You hurt them. Da, ați dat skip. Now I'm going to hurt you. Georgie, don't do it. If you hurt him, you are no better than him. It would only turn you into what you hate the most in him. I guess you're right. Dați, vă rog, skip. You need to leave now. It's not safe here. Eu nu dau skip. He's right. This place is infested. Tu dai error, guy. Că nu, că vreau să văd la I final. fight Că nu, the infected until I drop. Good luck, Mr. P. Dar eu ultima dată am mers la el și m-a omorât. Deci acum o să încerc să plec pe la el. da, da și eu. Câte omoară tipul dacă mergi cu el. Gata. Oh, hai să vedem. Completed. Good ending. Yes, sir. Oh, you two are finally back. We took care of the soldiers. How about you? We stopped Mr. Ați terminat? and he's no longer a threat. Great job! I knew you could do it. I hate to ruin the moment, but where do we go from here? I've got an idea. Oh my house. If we look for a N-ați terminat. Că nu. Așa de mult. Că e chapter 12, adică e finalul. Și gata. Pigi. Și acum nu mai lasă să dau skip. Da. Acum ați terminat. Acum arată crediturile. Da, gen cine a făcut alta, Made by Minitoon and Ikeas. Acum, Nu că nu puteți, mamă, OTBV-ul cu care am fost prima dată. de acum ce vă arată? Bă, crediturile. Scripting by Minitoon. Dar mare parte din chestii au fost făcute de Minitoon. Adică... De actorul jocului. Da. Dar Ikeas ce-au făcut? Caracterii sau ce? Building my Minitoon and Ikeas. Au făcut cel gen chestii micuțe, știi? Din joc. Cred că numai caracterii. Da, gen modeling. Uite, Mr. Mr. P. Models by Hannah B. Nu știu cum. Dar asta nu l-am jucat. Școala. Da, pentru că ăsta e chapterul school.
De acum putem juca school sau altceva. Altă. Da. Da, hospital e cea mai grea haltă. Hospital e cea mai grea haltă. Bine, da. Build model. V-a dat acolo la lobby. Nu. Ne arată tot toate chapterele, nu? Da. Vă arată tot ce sunt Uite ele. carnivalul. Uite carnivalul. Ori tu stai... Știu de acum, baba. Uite, Uite, poți cu Mrs. Potato. Da, i-am zis Mrs. Potato. Da. Piggy's Potato. Asta e fată micuță, nu? Nu, că clădiri, că trebuie să faci chestii prin clădiri. Billing. Bro, ce e aici? Mall. Ăsta e mall. Finalul de la mall. De aceea acum vă arată toate finalurile. Da. Special thanks for you, adică numele meu, îmi zice după aia. Asta e finalul de la hospital. Și acum the end, gata, Mr. Potato. Uite, așa, uite. Deci așa arăta Mr. Potato înainte, gen prin primele cetele. Da. Asta Gata. era tot, cred. Cred că așa era tot. Sunteți la ultimul. Și acum, ia cine arată. Da, acum la mine e black screen. Și sunteți în lobby. Gata, suntem în lobby. Gata. Yay. Ai pus deja bot, ce ai pus? Eu n-am pus nimic. Pentru că ai dat tu play. Ai fost tu deștept să dai play. Îi house. Încercăm să dăm speed. Încercăm să terminăm toată halta în Da. 5 minute. Da. Deci cineva să se ducă în baie, Eu mă unul duc. sus și eu jos. Eu mă duc în baie. Direct. Dar eu mă duc, că eu mă duceam înainte. Bine, atunci eu mă duc jos. Am, Hai, găs- mă duc jos am acum. găsit cheia mov. Ba nu, dar am luat cheia verde. Eu am găsit plancul. Am găsit cheia roșie. Nu nimic, Aia e sus. afară. Da, mă Ai duc sus. acum. Sus. Știu unde e cheia mov. E ceva, nu. Trebuie odată, că l-ai trezit pe Piggy. Ok, hai. După idol deja un dominii de timbare. Deci nimic nu este jos, doar sus și... Ba da, cheia mov. Nimic. Eu am doar cheia mov. Brum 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 brum. Dar știți că puteți să săriți prin geam. Da. Da. Eu majoritate din timp folosesc strategia. Și știu un glitch. Ați găsit știu un glitch. ciocanul. Nu. Ai. Ce glitch? Păcat că nu te poți băga sub dulap. Nu mai știu Piggy, glitch-ul la Piggy. care l-am uitat. Piggy, unde ești? E sus. La mine. Hai de la mine, Piggy. Dar unde-i? Unde ești? Piggy, Piggy, Piggy. Hai la mine, Piggy. Hai. Hai la mine, hai la mine. Aveți ciocanul? Chicodul, am băgat chicodul. Vezi? Gata, acum am blocat-o pe Piggy. Ia uite. Super Idol Show. Am blocat-o pe Piggy ca să... Dar vezi ciocanul? Deja un dominii de timbare de iangua dominia. Puteți să veniți pe aici. Ciocanul e sus și cheia portocalie. Și aveți cheia aia de mașină. Da. Am deschis eu camera cu lasele. Ok. Eu Black. Ce fac eu acum? M-am băgat în sertare. Eu am luat ciocanul. Black. Ai dat clouds? Glitch-ul ăla că ți l-am altat eu, Da. l-ai făcut. Da. Nice. Am dat jos. Poți să vii prin... Puteți să veniți prin bucătărie. Cred că nu vă prinde. Că eu sunt mai aproape Dacă de el. vrei mai aproape, vrei mai Mă o să iau aproape. cheia mov. Mă o să iau cheia mov. Dar vine pe aici? În jos.
Nu vine. Nu. Da, nu, că e la mine blocat. Ok, eu mă duc să o cheamă, că știu unde-i. Vedeți că mai avem că 2 minute. What? Nimică nu e aici. Nu e aici. Eu nu o Știi cheamă. cineva unde zghir? Urile. Da, nu l-am Unde ces? Ierurile. Mecanismele. Nu știu, dar eu mă duc să deschid safe-ul. Am găsit unul dintre mecanisme. Eu plec. Nu mai trebuie la losul. Nu mai trebuie la losul. Eu o împușc pe Piggy. Vreau să o împușc. Gata. Unde-i Piggy? Supervisor the showroom, no me Piggy. the team party unde ia pe anul meu. Unde ești, bă, Piggy? Ți-i frică? Tu, Teddy, Leon Sanjo de Bă, dar Piggy nu vine jos. Unde-i Piggy? E sus, dar cine-i sus? Supervisor the showroom, no Eu mă să o împușc. Team party unde ia mea. Împușcată. Mario. Mai sar? Unde-i ăla losul? Mecanismul. Nu știu. Poate jos. Oh, am găsit glonțe. Vezi că s-o trezit. Dar sunt glonțe la aici, în grădină. Da, am găsit și eu glonțe. Cred că Piggy nu mă prinde aici, bro. Cred că Piggy nu mă prinde. Da, unde ești? Ia, hai să testăm, în grădină. Ia, hai că-s curios, îs curios. Da, pot să cel mai împușc. curios Om. Au. Ok. Uite, cel mai curios om. Da, unde-i Piggy? Cel mai curios dacă mă prinde aici. Dar vedeți că dacă ne urcăm aici... Rai, bro! Ce l-ai împușcat? Că vreau să testez. Da, oricum se trezește din nou. Da, doar că trebuie să așteptăm un tragic 20 de secunde. Dar ne mai trebuie cheia albă, dar unde-i? Gata. Trebuie să găsim mecanismele. Da. Le-am Gata, găsit să deja. mișcă, gata. Nu te urca, bro! Că vreau să testez. Hai. Piggy. Unde? Piggy. Bro! Asta nu mă știe. Nu știe unde e. Ia de meniu aici. Că e acolo, nu știu. Și poți să împușc? Cred că e la Nu rare. e adminul aici. E adminul Gata. Ia. Nu mă prinde, bro. Dacă stai aici, nu te prinde. Bre, dar unde, doamne? Ui, mei, asta ar fi. Super, I got show. Nu Bine, mă duc să o știu. caut. Uite-o, pe jos, aici. Am găsit-o. E jos. Da, n-am reușit. Vă mai trebuie Cheia chip? albă. Ați văzut cum o sărit? Da. Black. Yahoo! Hai, că ne mai trebuie doar cheia albă de la Rara. Hai, Rara. Psych. Bro! Ai. Hihihiha. Hiha. Hai, mă! Ultimul care scapă e un nou stricat. Skip. Ok, eu dau. Stai. Îmi la iteme, să văd. Na. Piggy. Dacă mai vrei să jucăm pe player. Sau nu? Da, hai pe play. Bine. Dar pe house? Sau care? Pe station. Bine, dar atunci pe bot. Nu station. Nu Pe station. carnival. Ok. Hai să facem mai glos să fie Nu player. Nu, prea greu. Hai player. Ce vreți? Player? Sau traitor. Fost bot.
Player. Ladle. Sper să nu fiu eu. Să vedem. Cine îi? Poate să fie John, 25 guy sau eu. Da, serios, Chiar tot pe timpul tine, Doamne. eu îs. Cred că e sub. Mie încă îmi scrie game over. Da, Și mie nu. Dar mi-a scris odată. Aici, când ne-am jucat. Bro, eram încă... Bro! Rară și mă E o statuie. După câte ture mai vrei să jucăm? 2? No sense. Super Idol de showroom, domenii de... A deschis ceva deja. Unde avea domenia. 2, 1. Yay! Dar cine-i? Tu ești John. Da, Johnule. din păcate. Uite-te în spatele tău, John. Dar John, tu nu știi că infectați nu vorbesc. Da? John! Da. Uite-te, bro. Deci tu nu ai voie să vorbești. Nu te prind și dacă ești pe crouch. Nu spre crouch, am făcut ceva bug. Vezi că vine la tine, 25 guy. John, nu ai voie să vorbești, nu ai voie Ba, să da. vorbești. Shit. Ba, nu. Nu uitați să nu dați like și subscribe pentru că John încalcă legurile. Bine, nu dați like vorbesc. și subscribe. Dați Da. like și Dați like și subscribe. subscribe din nou. Elol, Guy, ai murit? Nu. Doar l-a pus pe GitLab. Așa nu vă prind niciodată. Mamă, unde? Hai. Yes, am la blue De print. ce? Pentru că tu nu pui destule tlep. Dar doar două? Am voie mai multe. Eu pot să fug prin crouch. Eu dau cu crouch. Aici. Ciocan. Am murit. Ai murit? Da. Uh, 25 guy. Da? Știi unde e cheia? Cheia de mașină. Cheia de mașină? Nu, dar am folosit deja. Da unde, bro? Ai folosit pistolul? Da. L-ai folosit. Eu zic că tu la asta si gata, că dacă nu va fi videoclipul prea lung. Poftim? Ce, vrei doar Eu zic să asta? fie videoclipul. Da, că dacă nu e prea lung videoclipul. Ok. Ce, doamne, ai trecut prin mine? Am găsit cheia. Pentru că tu ai hitbox. Unde ai pus, mă, trap? N-ai pus niciun trap. Nu-mi place să fiu eu Piggy. Mamă, Nici dacă de mie. trapuri ai pus, mă, aici. Dar vrei să Parcă zic un e- secret? John, vrei să zic un secret? Da.
o selectat eroul care să fii tu. Ba, nu. Ba, da. Uite-te în chat. Bă! Ok, deci eu am selectat. Data viitoare vreau să fii tu sau 25 gai. Da. Mai jucăm încă o tură. Ok, hai. Ce jucăm carnival, hai. Nu, bine. Am pus carnival. Da, Ok, nu mai Pune selectez. Tlaytle. bine, dar nu eu. Selectează Tlaytle. Selectează Tlaytle. Pe N-avem Rara. traitor, n-avem traitor. Dar poți să selectezi tu cu comandul. Da. Shoot. Să vedem. Da, cineva lui Da, player. Cineva lui... Cineva o omoară și mai e și Piggy. Ok, acum să facem cu votul. Eu zic că e Călin. Nu, eu zic că e Stefan. Eu Da. zic că e... Eu zic că e John. E- Că e John Paul. Dar tot timpul mă votați pe mine, dar eu chiar nu îs de data asta. Bă, dar eu sunt buguit aici cu shift-ul ăsta. Și dacă aș fi, doar Eu v-aș m-am ajuta. M-am deconectat. Ce? Eu m-am deconectat din tulă, de ce nu o Atunci jucăm din nou? Nu. Jucați-vă voi doi. Ba, eu... Și apoi eu zic să... Noi, e error guy. Da, de ce? Eu nu. Mhm. Păi nici eu n-am primit. Poate Rara era. Da, ți-a trebuit să apară că ai câștigat, știi? Păi eu Da, nu. nu știu, sunt buguit aici cu shift-ul, bro. Bă, tu ești. Bine. Eu o să deschid la Bro, e Foxy. clown. Ceva, nu. Vezi că te prinde. Nu mă prinde. Știam eu că tu ești. A intrat din nou. A intrat din nou Rara. Dacă nu zic să închei videoclipul, că cred că deja durează o oră. Ok, și cam atât a fost cu videoclipul de ziua de azi și pa!